Bună ziua, dragilor, și bine v-am regăsit! Am zis că astăzi să schimbăm un pic lucrurile aici pe canalul Lup și am zis să fac de această dată o etalare în cafea. Însă, aș vrea să schimb un pic lucrurile pentru că dățile trecute când am mers pe etalări pe cafea am mers foarte general și acum aș vrea să merg cât mai în detaliu pe aspectul iubirii. Nu avem un titlu prestabilit în momentul în care încep această înregistrare, deci acest titlu cel mai probabil va fi ales după ce voi termina videoclipul și voi alege ce consider eu că este mai potrivit. Dar dacă veți rezona cu titlul, cu siguranță veți rezona cu această etalare. Țineți cont că este o etalare generală. Dacă doriți o etalare personală, veți găsi toate detaliile în descriere și am să vă rog să-mi lăsați un feedback în legătură cu această citire în cafea, deoarece mă gândesc destul de serios să fac și eu la fel cum a făcut Salem Tarocco, și anume să fac un canal dedicat acestor citiri ca să pot să practic tot mai mult. Bine, eu recunosc că nu sunt atât de specifică în etalările de cafea precum Salem Tarocco, însă pot să-mi exersez și eu acest soi de interpretare. Și avem varianta numărul 1 și varianta numărul 2. Am să vă rog să alegeți varianta pe care voi o simțiți așa mai aproape de sufletul vostru, o simțiți că rezonează mai mult cu voi, simțiți că trebuie să vedeți voi ceva acolo, da? Rămâneți agățați de acea etalare. Dacă simțiți să le ascultați pe amândouă, desigur că o puteți face și apoi să folosiți informațiile după cum vi se potrivesc, da? Hai să vedem ce urmează în iubire pentru varianta numărul 1. Un pic de atenție pentru că aici o să vină o propunere pentru voi de a pleca la un drum lung. Fiți atenți pentru că voi aveți de-a face cu o persoană care o să vă propună fie să mergeți la ea, fie să vă vedeți într-o locație, să ieșiți la un drum lung, să vă plimbați, să ieșiți din rutină. Numai problema este în felul următor. Dacă acceptați această invitație de drum lung, este bine ca voi să aveți foarte mare grijă, pentru că la acel drum veți avea de făcut o alegere. Alegerea va fi în cea mai mare măsură despre a vedea dacă voi veți continua această conexiune sau nu. De ce zic dacă veți continua sau nu? Pentru că aici vor începe să fie tot felul de mici argumente care se acumulează și care vor începe să se hai să zicem noi, agraveze tot mai mult. Și o să vă puneți destul de mult întrebarea dacă are sens să continuați sau nu. Aici avem litera A, poate să fie chiar persoana care vă propune această escapadă sau puteți să, poate să vă propună să vă vedeți în locația cu numele de A, nu știu, poate să fie numele localității, numele țării. Acum voi știți mai bine decât mine. Bun. Un pic de atenție pentru că mie mi se pare aici și că voi veți avea de ales între două persoane, însă problema se pune în felul următor. Decizia pe care voi o veți avea de a face nu va fi neapărat atât de evidentă. Avem aici o persoană cu litera T, mai avem litera F și litera C. Trebuie să știți foarte clar că persoanele cu aceste inițiale sunt persoane care vă vor binele, sunt inițiale pe alb, deci v-aș sugera să fiți atente la sfaturile acestor persoane, la îndrumările acestor persoane, pentru că aceste persoane parcă vor binele. În ceea ce ține de iubire, totuși, atenție foarte mare la acea alegere, pentru că în momentul în care se va face această alegere, nu este ca și cum, nu știu, cineva spune alege între A și B. Nu, este ca și cum voi aveți oportunitatea de a avansa cu două persoane, da? Doar că nu vi se permite această avansare în paralel. Adică poate să fie, de exemplu, cum am zis mai devreme, o invitație de la drum lung din partea unei persoane, da? Dar voi mai aproape de voi să aveți o altă persoană și atunci automat dacă voi alegeți să mergeți la acel drum lung, nu aveți cum să mai avansați
cu această persoană de lângă voi, care poate să fie cu inițialele pe care le-am menționat recent, da, acelea cu T, F și C. De asemenea, fiți foarte atenți pentru că veți primi un mesaj în care această persoană o să aibă tendința de a se externaliza foarte mult și are un mod de a spune lucrurile care doare, care deranjează, care nu este confortabil și nu este drăguț și pare că această persoană nu neapărat se gândește foarte mult la felul în care transmite mesajele, ci pur și simplu vrea să rezolve problemele. Însă problema este că nu este o problemă globală, o problemă care să-i afecteze pe toți. Se simte mai degrabă ca fiind o problemă a sa personală. Este o persoană un pic mai egoistă și consider că stă departe de voi. Aici am niște litere care nu sunt atât de des întâlnite în nume românești, de exemplu K și Y-ul, dar vreau să vă avertizez că persoana asta care vă va da mesajul ăsta și vă va deranja și inclusiv cu felul în care spune lucrurile, este o persoană destul de egoistă. Deci nu vă așteptați ca această persoană să se gândească la binele vostru, la cum vă simțiți, să înțeleagă dacă voi spuneți că v-a deranjat un anume lucru. Este ca și cum dacă voi spuneți acestei persoane felul în care vă simțiți, felul în care vă rănesc lucrurile, felul în care... nu știu cum să spun. Nu știu, ceva nu se potrivește cu voi, efectiv această persoană ignoră, sau dacă are, nu știu, o motivație, un motiv pentru a vă răni ca să obțină ceva, nu se va da înlături de a folosi acea informație împotriva voastră. Deci mare grijă ce îi spuneți acestei persoane, pentru că este o persoană pentru care contează doar ceea ce vrea ea, doar cum vrea ea, doar când vrea ea, nu ține cont de voi. Că aici unii dintre voi puteți avea de-a face cu o problemă destul de semnificativă pe care o vedeți în viitor, o problemă care vă dă bătăi de cap destul de serioase, doar că vedeți ca și cum voi nu neapărat aveți ce face, nu neapărat puteți face niște schimbări, nu neapărat puteți face niște lucruri acum, dar trebuie să știți că acea problemă se va rezolva. Dacă voi aveți senzația că cineva la locul de muncă nu vă apreciază, nu vă vede munca, nu vă ajută foarte mult sau efectiv vi se pare că voi sunteți foarte judecați, de fapt, va veni o provocare, efectiv, care vă va pune la încercare abilitățile, dar este o provocare din care voi să ieșiți victorioși, pentru că nu știu cum vedeți voi acest pătrățel, da? Dar, sincer, pentru mine pare ca și cum ar fi un știi, și apoi exclamat și cumva țipat, dar de bucurie, nu știu cum să explic chestia asta, dar... voi veți face față acestei provocări, da? Și iarăși mai poate să fie ca o scenă. Deci, practic, felul în care voi rezolvați această problemă vă va scoate un pic în lumina reflectoarelor, le va permite oamenilor din jurul vostru, șefilor, colegilor și așa mai departe, să vadă abilitățile voastre care pot să fie foarte de folos firmei, da? Deci un pic de atenție, pentru că voi veți fi foarte... doriți și vânați, da, după această problemă, dar nu va fi în sens negativ, pentru că aici este ca și cum va depinde de voi să alegeți ce rol veți juca în companie. Cred că vor fi două oportunități pentru voi, cel puțin, de a schimba departamentul sau postul pe care sunteți, dar la final veți decide voi. Un pic de atenție, pentru că voi până acum ați fost tratați ca niște persoane inofensive, ca niște persoane care nu au neapărat foarte mare relevanță. Este posibil ca foarte mulți oameni să vă fi văzut ca pe un pion. Nu știu de ce aici acum mi-apare, văd un pion, așa? Însă problema este că voi aveți foarte multe abilități, dar nu simțiți nevoia să le scoateți, nu știu, la suprafață și aveți tendința să rămâneți foarte tăcuți, să rămâneți în umbră. Vă place ca altcineva să fie personajul principal și voi să stați de pe margine, pentru că voi cumva vă temeți să nu fiți foarte judecați, foarte aspru judecați, dar din contră voi stând și rămânând cu gura deschisă, rămânând cu gura închisă, pardon, rămânând în umbră, rămânând în spate, efectiv,
faceți persoanele, da, să vă creadă așa, ori și cine, oricum, deci ca și cum pot face orice vor din voi doar pentru că aveți tendința de a rămâne mai retrași, dar voi sunteți persoane puternice, doar că nu vreți să vă arătați această putere. Nu înțeleg de ce aveți voi tendința de a vă păstra în umbră, dar atenție pentru că ați ajuns să o faceți până la un punct care nici măcar nu vă mai servește. Și indiferent că vă place sau nu, asta este realitatea, va trebui să o confruntați și dacă vreți îmbunătățiri în planul carierei, în planul financiar și în plan amoros, ar trebui să cam schimbați lucrul ăsta, pentru că voi aveți tendință să rămâneți atât de ușor neobservați și, sincer, aici sunt cumva între două, pentru că, pe de o parte, a simți că există o parte dintre voi care, într-adevăr, stau destul de prost cu stima de sine, dar va trebui să realizați că sunteți mult mai mult decât ceea ce puteți voi vedea. Și apoi mai este o altă variantă de oameni care, pe de-o parte, conștientizează că au anumite calități pe care alți oameni nu le au, dar totuși se tem să strălucească prea tare pentru ceilalți, pentru că aceste persoane de care am zis acum au primit deja lecția că dacă strălucești prea tare, ești un pericol și apoi oamenii pot face rău. Nu vă pot face. Nu mai sunteți la acea lecție. Ați trecut de acea lecție. Acum trebuie să vă lăsați să străluciți pentru a putea ghida, ajuta, sprijini alți oameni. Nu știu câți dintre voi știți, dar foarte mulți dintre voi, din cei care ați ales această variantă, aveți o menire de a ghida, de a îndruma oamenii. Nu știu dacă sunteți profesori, nu știu dacă sunteți psihoterapeuți, nu știu dacă sunteți, nu știu, persoane care citiți în tarot, cafea, orice, dar cumva aveți rolul de a sprijini oamenii să ajungă într-o anumită direcție. Doar că nu pentru toată lumea, cum să zic, această îndrumare, da, trebuie să fie 100% prin carieră. Această îndrumare poate să fie pur și simplu pentru că întâlniți străini care caută și vor să primească sfaturi de la voi. Și puteți să vă întrebați, da, ok, dar cum îmi cere mie această persoană? Poate nici nu mă cunoaște bine, poate nu știu, nu parcă eu că am neapărat expertiza cu tare sau că mă interesează foarte mult domeniul cu tare, dar voi aveți o înțelepciune în interiorul vostru care poate ajuta foarte, foarte mulți oameni, da? Asta este chestia. În ceea ce ține de iubire, pentru că totuși am vrut să fac această etalare de iubire și am ajuns să spun și alte chestii, așa, sper că nu vă deranjează asta, dar încerc să mă focusată pe un domeniu. Ceea ce ține de iubire. Un pic de atenție pentru că aici cineva vă ține sub supraveghere pe rețelele de socializare, dar momentan nu are de gând să facă niciun pas. Este ca și cum această persoană caută să afle mai multe informații despre voi și totuși nu reușește să găsească. Dar persoana asta nu vă va contacta curând. Vă puteți aștepta la un mesaj din partea acestei persoane care vă urmărește din tăcere undeva pe finalul anului. Este o persoană care a făcut parte din trecutul vostru, este o persoană care v-a făcut rău, dar în sensul de trădat. Nu știu dacă pentru toți cei care ați avut de-a face cu această persoană s-a dovedit sau a ieșit la lumină această trădare sau această minciună, dar nu știu de ce aici mi apare foarte puternică litera X, probabil, nu știu, lucrează. Bine, în afară de faptul că, nu știu, persoana asta poate să fie, X-ul poate să fie de la X, dar, nu știu, poate să fie o persoană care să fi lucrat ca profesor de matematică sau să fi studiat matematica sau este posibil cumva ca firma la care această persoană să aibă foarte mult treabă cu X sau nu știu ce altceva ar putea să fie X-ul ăsta. Dar, nu.
Aici există foarte multe persoane care nu doar că sunt mai tăcute, dar am senzația că foarte mulți dintre voi aveți tendința de a nu prea ieși din casă, de a nu prea socializa. Și aici culmea este că o îndrumare foarte puternică pentru voi, bine, pare la mintea cocoșului pe de o parte, dar pe de altă parte aici așa mă îndruma, este... Cafeaua este pur și simplu că voi ar trebui să ieșiți. Voi veți întâlni o persoană semnificativă cu care aveți posibilitatea de căsnicie, dar în momentul în care ieșiți efectiv din casă și va fi într-un oraș, dar nu cred că va fi în orașul din care faceți voi parte, cred că va fi mai degrabă un oraș apropiat, relativ apropiat. Nu undeva, hai să zicem, până pe la 100-150 de kilometri de orașul vostru, dar va trebui să ieșiți pentru a întâlni această persoană. Adică, în momentul în care veți întâlni această persoană, poate să fie pur și simplu faptul că nici măcar nu vă gândiți să vă găsiți neapărat o persoană, nici măcar nu aveți intenția asta, ci pur și simplu mergeți să rezolvați niște treburi cu niște acte, cu niște, nu știu, poate să fie anumite instituții ale statului, poate să fie o problemă de sănătate, pot să fie foarte multe aspecte, dar eu aș zice că va fi vorba de mai mult de acte decât de probleme de sănătate pentru majoritatea dintre voi. Dar pot să zic că aici se vede un bărbat cu păr închis la culoare barbă și este posibil ca pentru foarte mulți de aici să fie niște lucruri distincte în legătură cu părul. Distincte în ce sens? În sensul că pentru unii acest bărbat poate să aibă părul creț, pentru alții poate să fie pur și simplu faptul că are părul lung, dar are un păr extrem de des, e un păr foarte bogat și cu volum, deci un pic de atenție pentru că părul acestei persoane vă va atrage foarte, foarte multă atenție. Este o persoană destul de rebelă prin felul său de a fi, este o persoană care are capul pe umeri, nu este o persoană care să plece capul ușor în fața oricui, este o persoană care luptă din răsputeri pentru adevărul său, pentru ceea ce consideră că este corect. Nu este o persoană care să accepte lângă ea persoane care, nu știu, încearcă să manipuleze sau să controleze. Este o persoană care poate să pară inițial la prima vedere că este o persoană destul de libertină, însă nu este neapărat în sensul acesta. Mie îmi pare mai degrabă că este o persoană care vrea să-și ofere libertatea de a găsi acea persoană nu neapărat perfectă, dar cu care să aspire la o relație foarte sănătoasă. Și până ce nu va găsi acea persoană, nu cred că această persoană va fi foarte dornică spre o asumare a relației, spre un angajament, ceea ce și vouă vă va da oportunitatea de a vă gândi foarte serios dacă vreți această persoană în viața voastră sau nu, dacă sunteți dispuși să așteptați sau nu și dacă vreți să întâlniți altă persoană sau nu, fără a exista foarte multă dramă, fără a exista foarte multe probleme, foarte multe dispute. Deci, relația cu această persoană, atâta timp cât nu încercați să impuneți anumite lucruri, va fi destul de plină de pace. Nu vor fi probleme semnificative care să vă, nu știu, îngrijoreze foarte mult cu această persoană. Nu cred că acea persoană vrea drame, nu cred că acea persoană vrea să supere neapărat pe cineva sau să aibă dispute așa aiurea. Este doar o persoană care vrea să fie sigură de decizia asta și atunci își ia un timp de analiză, de precauție, de asta. Acum, voi dacă vreți să urmați acest stil, bine, dacă nu la fel, dar această oportunitate se va ivi în viața voastră, da? Ca să știți. Atenție totodată la persoanele cornute, pentru că aici mi se pare că o persoană, nu știu, dacă, mie îmi pare mai mult Capricorn decât Taur sau Berbec, dar oricum ar fi, este o persoană cornută, în special Capricorn pentru foarte mulți dintre voi. Atenție că această persoană vă va da niște semne cumva mixte, în sensul în care nu veți ști în realitate motivațiile acestei persoane, dacă este o persoană care vrea să vă ajute sau care vrea doar să vă încurce. Un pic de atenție pentru că această persoană își vede doar interesul, dacă voi aveți un fel de putere sau un fel de beneficiu
care poate să fie de folos acestei persoane, atunci da, această persoană va fi alături de voi. Dar din momentul în care voi pierdeți acel beneficiu sau nu puteți să îl oferiți sau nu mai vreți să îl oferiți, această persoană iese din viața voastră cât ai zice pește. Deci este o persoană destul de hotărâtă să obțină tot ceea ce poate de la voi. Un pic de atenție la această persoană, pentru că este o persoană destul de orientată spre sine. Bun. Mai avem de-a face aici cu o veste care vă va aduce foarte multă bucurie, poate să fie chiar o veste pe care voi ați așteptat-o, la care voi v-ați rugat și care pare că vine foarte, foarte curând. Asta trebuie să fie, fiind ce știți sincer, eu cred că este o chestie mai mult de zile, dar fie este o veste de la o persoană apropiată care vă bucură foarte tare, fie poate să fie un răspuns care vă dă o idee despre cum ar trebui să procedați pe mai departe. Acum fiecare dintre voi știe sub ce formă va veni. Bun, în ceea ce ține de ceașcă și ce a mai rămas de citit, un pic de atenție cu un bărbat care are o față destul de plictisită și destul de, nu știu, cumva pe fața persoanei astea se vede ca și cum tot timpul judecă pe toată lumea, pentru că această persoană vrea să vă ajute, vrea să vă sprijine, dar nu reușește să verbalizeze foarte bine aceste lucruri întotdeauna. Ideea este că această persoană de apreciat vă apreciază, dar în același timp, în permanență, în mintea sa este și o tendință de a încerca să înțeleagă de ce voi spuneți anumite lucruri, de ce gândiți lucrurile într-o anumită manieră, cumva caută să vă disece mental și să descopere cât mai multe lucruri despre voi, dar nu este un bărbat rău, nu este o persoană care are neapărat o problemă cu voi, se poate percepe așa din întrebările pe care le pune, sau această persoană poate fi uneori ironică, dar vrea să vă studieze foarte mult această persoană. Totuși veți putea sesiza în următoarea lună sau într-o lună și jumătate că această persoană chiar este mai glumeață, este mai curioasă, este mai dornică să vă cunoască și că va avea o atitudine mult mai prietenoasă față de voi. Și de asemenea un pic de atenție la o persoană de sex feminin cu care voi puteți lucra și care poate să fie, nu știu, un superior la locul de muncă, ce va avea tendința să-și verse nervii, să-și verse sentimentele negative, stările, trăirile, insomniile și alte probleme la voi, dar nu într-un sens plăcut, ci mai degrabă într-un sens de conflict. Un pic de atenție că această persoană vă va atrage niște conflicte și niște probleme care nici măcar nu sunt ale voastre, dar probabil pe acelea trebuie să le rezolvați pentru a câștiga aprecierea în acea firmă, în acel loc de muncă. Bun. Și avem ceașca numărul 1, acum ceașca numărul 2 și la voi se văd drumuri, dar voi aveți o ceașcă mai albă, mai liniștită. Urmează să primiți o veste bună, dar importantă, de la o persoană care poate să vă fie tată și o persoană care poate să vă fie, nu știu, frate, verișor, ceva de această natură. Dar sunt două persoane de sex masculin, asta vreau să vă zic. Cel puțin persoana mai în vârstă se definește printr-o mustață și nasul pare să fie un pic călin, cel puțin așa îl văd eu în cafea. Acest bărbat are tendința de a-și ține întotdeauna capul acoperit, dar și la acest bărbat mai tânăr aș vedea același lucru, văd cifrele FLA. Dar vă vor da niște vești bune care privesc toată familia. Nu sunt vești bune doar pentru ei sau doar pentru voi sau așa mai departe. Sunt vești bune în familie. Sau poate să fie faptul că acest frate urmează să se căsătorească sau să aibă un copil sau ceva de această natură. Dar este o veste de petrecere, de sărbătorire, de bucurie pentru toată lumea. De asemenea, un pic de atenție pentru că unul din acești doi bărbați poate să fie berbec.
Și pare că o femeie se va supăra destul de tare la veștile celor doi bărbați, dar este o femeie care are tendința de a fi destul de posesivă, destul de geloasă, destul de invidioasă în general când alți oameni reușesc și ea nu. Dar nu este o persoană care neapărat să, nu știu, să vrea rău celorlalți. Ce o deranjează este să nu cumva să fie altuia mai bine decât ei. Adică nu... Cumva femeia asta nu este deranjată de ceilalți dacă au mai puțin decât ea. Ea vrea să se știe emoția, vrea să se știe vitează, ea vrea să se știe că ea are control asupra tuturor lucrurilor și că restul sunt așa. Sunt și ei pe acolo, au și ei micile lor bucurii, da, ok, sărbătorește, ciocnește un pahar de ceva cu ei, da, important să nu o depășească pe ea. Cam asta este problema ei. Dar un pic de atenție că s-ar putea ca această persoană, această femeie să facă un pic de circ în această direcție și va trebui să înțelegeți că practic asta este singura ei problemă. Bun. În ceea ce ține de iubire pentru voi, văd că există foarte multe variante de a cunoaște oameni noi, de a vă apropia de cineva, de a crea o relație, însă nu mi se pare neapărat un context atât de bun pentru ceva care să dureze ani de zile sau restul vieții. Aveți oportunitatea să petreceți timp de calitate, să vă faceți prieteni, relații de scurtă durată, aventuri, ce vreți voi, dar nu ceva foarte stabil, nu ceva care să ajungă la căsnicie încă. Scuze. Nu pot să pun pauză pe acest telefon, dar încerc să beau un pic de apă, să văd dacă mă revin. Bun, revenim la ale noastre. Un pic de atenție aici, de ce? Pentru că în ceea ce ținem de iubire, deși lucrurile nu sunt foarte rele, nu simt neapărat o mulțumire, pentru că aici se simte ca și cum voi nu sunteți persoane tocmai mulțumite de faptul că aveți aceste oportunități. Este ca și cum, da, ok, am toate aceste oportunități, dar până la urmă, pentru ce dacă nu pot să am exact ceea ce vreau eu, când vreau eu, cum vreau eu și așa mai departe. Și stau să mă gândesc dacă acea femeie nu cumva sunteți voi. Da? Acum asta este ceea ce s-a spus. Știți foarte clar că vă zic lucrurile așa cum le văd, fie că vă place, fie că nu. Asta este. Până la urmă, eu judec pe baza informațiilor, cărților, zasului de cafea, nu neapărat vă cunosc pe fiecare în parte, pentru că aici fiecare veți ști cum vi se potrivește această etalare. Bun. Revenind la ale noastre, cumva voi aveți de învățat acum să iubiți fără așteptări, fără atașări, fără pretenții, fără cerințe. Este ca și cum voi trebuie să învățați pe de o parte să fiți independenți, dar pe de alta să vă mențineți deschiși la a cunoaște mai profund oamenii și să învățați cumva să rămâneți deschiși, cu brațele deschise către întâlnirea altor oameni, către a-i primi în viața voastră, pentru că voi încă mai aveți lecții de învățat, dar doar nu este momentul potrivit pentru a cunoaște neapărat acea persoană care să rămână întotdeauna lângă voi acum, dar asta nu înseamnă că nu veți găsi, asta nu înseamnă că voi trebuie să vă panicați, asta nu înseamnă că voi trebuie să vă puneți tot felul de probleme, că ce este în regulă cu voi, că ce nu este ok cu voi. Unii probabil vă faceți griji că, nu știu, sunteți la nu știu ce vârstă și încă nu v-ați căsătorit sau nu aveți pe cineva sau anumite țeluri în viață nu simțiți neapărat că le-ați atins, însă există un timp pentru toate. Și nu este cazul să grăbiți lucrurile, pentru că dacă acum voi încercați să grăbiți lucrurile, da, pe moment poate părea că ați reușit să rezolvați și să vă stabilizați o relație, dar un pic de atenție, pentru că ceea ce se formează acum pentru voi nu ține. Puteți să forțați, puteți să încercați, puteți să testați, puteți să vă chinuiți, să vă dați cu capul de pereți, că asta vă ajută în legătură cu relațiile, dar nu puneți pretenții prea mari, nu aveți așteptări prea mari de la parteneri acum, pentru că nu este ca și cum voi sunteți în etapa în care să ajungeți la căsnicie.
Dacă voi sunteți într-o relație în acest moment și puneți presiune pe partenerul vostru, foarte mare atenție, pentru că aici riscați să pierdeți acea relație. Deci nu puteți avea așteptări ca lucrurile acelea să se întâmple acum. Se vor întâmpla de la momentul lor. Și după cum se vede aici, avem ca o inimă, da? Bun. Ce este foarte important pentru voi să înțelegeți acum este că în viața voastră trebuie să se producă anumite schimbări. Aici cineva pare că a lenevit un pic de la țelul sau de la scopul vieții sale și acum trebuie să recupereze toată acea muncă. Văd că, iarăși, de întâlnit veți întâlni repede alte persoane. Depinde doar de voi dacă le primiți în viața voastră sau nu. Dar nu este ca și cum voi rămâneți singuri, nu este ca și cum voi, nu știu, v-a blestemat cineva sau cine știe ce ritualuri v-a făcut, cine știe cine v-a legat, nu știu, cununiile sau cum, mă rog, cum se zice la tot felul de ritualuri și astea care nu sunt tocmai ortodoxe, dar problema noastră nu este de asta, pentru că voi nu aveți așa ceva, voi nu aveți blesteme, voi nu aveți, nu știu ce, cununii legate, voi nu aveți probleme de asta, voi aveți alte aspecte pe care trebuie să vă focusați. Iar aici, menirea vieții voastre este mult mai puternică și trebuie să vă orientați spre carieră. Deci, cumva, pentru voi, obligatoriu, ceea ce aveți voi de făcut are de face cu cariera sub o formă sau alta. Deși la varianta 1 a fost mai clar în ce direcție ar trebui să meargă oamenii, aici totuși nu aș vedea o carieră anume, ceva specific, deci da. Dar, oricum, voi trebuie să aveți niște realizări pe carieră, au cam întârziat, trebuie să apară, trebuie să munciți pentru ele și abia apoi lucrurile se pot dezvolta. Și pe partea de dragoste, partea bună este că aveți foarte mari șanse să vă găsiți sufletul pereche pe care îl tot așteptați prin locul de muncă. Partea proastă este că nu se va întâmpla mai repede decât acele realizări mai mărețe pe care voi le veți avea. Deci, fie că vă place, fie că nu, asta e direcția. Bun. Un pic de atenție pentru cei care vă temeți să vorbiți în public, să vă confruntați cu alte persoane sau aveți temeri cumva ce țin de vorbire. Adică, nu știu, unii dintre voi, da, probabil vă temeți să țineți prezentări, alții dintre voi probabil vă temeți să, nu știu, dezbateți anumite lucruri pentru că vă este teamă să nu spuneți ceva greșit sau ceva de natura asta, un pic de atenție pentru că veți fi forțați să mergeți exact în direcția de care voi vă temeți cel mai mult. Deci, de ce vă temeți efectiv de asta veți întâlni, dar în perioada imediat următoare, aș spune că asta ar trebui să se întâmple ceea ce discutăm noi aici în etalare până la finalul lunii aprilie. Deci, fiți pe fază, pregătiți-vă de pe acum, dacă vă ajută un curs online sau, nu știu, ceva, un videoclip de YouTube pe direcția asta sau o carte, faceți în așa fel încât să începeți să studiați de acum, să urmăriți de acum, să citiți de acum, astfel încât voi să fiți pregătiți pentru tot ceea ce urmează. Sincer, nu văd, nu știu, probleme neapărat foarte mari la voi, nu văd probleme financiare, nu văd atât de multe lucruri care efectiv să vă doboare, dar cred că pentru voi starea voastră interioară este mai agitată și atunci ce se întâmplă? Sfera evenimentelor exterioare este cam liniștită și în rest este foarte multă agitație, dar nu neapărat distingem lucruri. Deci un pic de atenție pentru că voi ați putea foarte bine să vă induceți singuri anumite temeri sau să vă induceți singur un nivel ridicat de stres, chiar și în anumite momente în care nu este nevoie sau chiar și pe anumite domenii în care voi sunteți foarte bine și n-ați avea nevoie să vă mai stresați și ar trebui să vă relaxați. Învățați să vă controlați gândurile, învățați să vă controlați nivelul de stres, învățați să faceți ceva, să ieșiți din această rutină și din această modalitate a voastră de a gândi lucrurile foarte mult într-o sferă negativă, pentru că această negativitate nu vă ajută deloc, nici în momente de criză, nici în momente negative, nici în momente triste, în niciun moment și mai mult de atât, vă strică și în momentele bune. Da? Și suma tuturor gândurilor acestora negative practic vă dă o stare din ce în ce mai negativă. Dar nu este neapărat o stare pe care o comunicați cu ceilalți, nu vă văd să o faceți.
chiar vă văd, nu știu, că țineți toate lucrurile astea în voi și rămâneți voi cu gândurile voastre, cu temerile voastre și cam asta este. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și ne auzim curând. La revedere!